Deci, eu le-am făcut deja. Uite așa am un fel de pensul, ca cum un marker. Eu de acum am făcut strelțile astea. Dar uite, eu ca atare întind ochiul și încep a contura. Deci, tot trag până în sus. Pur și simplu îl întinzi și cu asta mergi. Uite, aici l-am deschis. Aici l-am întins și tot așa trag. Hai că eu nici nu văd nimic de departe. Apoi, după ce ai făcut toată negreața asta, așa, faci colțul. Îl iei și tragi. De aici, tragi în sus. Vezi? Se vede, da? După. Vezi, stai puțin. După, cu așa o pensulă. Filmezi? Cu așa o pensulă. Pui în puțin mai întunecat unde mi-e celălalt. Cafeniu. Ce nu e așa? Frumoasă. Deci, în fine, nu contează. Puțin mai întunecat. Eu am, de exemplu, un cafeniu cum am aici. Uite. Un cafeniu puțin mai întunecat ca astea două. Pun puțin mai întunecat. Puțin pe mână ca să au. Pe mână. Acum. Eve! Acum merg. Merg de aici și fac pe os, unde este osul mușchiuiță, de aici. Și eu mușchi osul. Și pur și simplu întinzi, uite așa. După ce ai întins, eu fac cu degetul. Se vede? Și iarăși întind cu degetul. Stai să mi-l fac pe ambele. Și pe aici nu-l fac să nu fiu. Vezi că e puțin se vede linia aici. Ca să nu se vadă, eu și întind cu degetul. Așa că să... Trecerea asta de la o culoare la alta, că să fie puțin mai... Vede? Închide. Hai trecem la păr.